Hai să și bine vă la un episod. Astăzi ne vom juca Bar Slayer. Deci o să intrăm pe un quick join. Deci în acest joc va trebui să... Este totul despre mincinoși, adică nu prea am înțeles nici eu. Ideea este că abia acum o să încerc. Deci eu zic să începem. Încep. Ok, n-am înțeles, dar o să vedem. Bun. S-a dus la ready. Cine e host? Trebuie de start. Tot full. Tot full. Start. Ok, fac eu un lobby. Room name. Bun, acum așteptăm. Revenim când intru și... În sfârșit am revenit și acesta va fi primul nostru match. E puțin cu lag, dar este ok. Mai întâi să înceapă. Waiting for other players. În jocul acesta este vorba de... Noi o să ni se dea câteva cărți și va trebui să punem fiecare pe rând. Și dacă ne prinde că mințim, va trebui să ne împușcăm. Adică nu o să fie neapărat pe glonț, nu o să te împuște din prima dată. Dar nu trebuie să fii prins sau poți să prinzi tu pe alții că mint. Ok, poți să vorbesc cu băieții ăștia. Yo, he lying, he lying. He lying, yeah. Chiar minte. Și n-am minte, ok. Mă pot uita la ei. Îmi place jocul. O să mai postăm videoclipuri dacă vă place. Cred că asta e de mincinos. Eu nu mint. I'm a liar. I'm telling you. Nu aveam ce să fac. Trebuie să mă împușc. Oh, din prima! Ce cum stau acolo. Revenim că cum arată. O sută. Gata, acum așteptăm să intre oamenii. Trebuie să dăm 100 și
putem să primim 400 dacă câștigăm. Bun. Sunt ready. Trebuie să câștig asta neapărat. N, B, P, V, Q, dai ready. Bun. A ieșit cine nu trebuie. Bun, dai ready, beating. Beating, dai ready. Adică play, dai play, așa, bun. Hai să vedem. Oare așa microfon? Jucăm cu as. Yo, do you have a mic? Ok, bun. Eu cred. Discard. No. Nu. Ia, dacă iară pierd în prima. Wow. Nici eu nu vreau. Bun. Sper să nu... Da, mă, da. Eu știu că minte cineva. Era urât. Era urât din prima. Jucăm cu Queen. Q, haideți să vedem câți Q ne dă. O să dau 2 Q. Nu, dau 1. Nu sunt mincinos tot. Nu cred că n-a dat. Tu Queen, nu cred că minte acum. Ha, zice că-s mincinos. M-a crezut. O să mor. Moare băiatul ăsta. You dead. You dead. Ce? Nu,
N-am ce să fac. 4 queen. Trebuie să câștig. Așa că minte. Da. Hai. You dead now. You dead. No, care hand. As. Minte. Nu. Sper să nu pierd. Ce mă? Eu cred că sare glonțul. Cred că sare glonțul. Următorul. One King, n-are One King. Nimeni nu, eu nu i-am dat, nu cred că i-am dat lui băiatul ăsta. Da un nas. Sper să nu mă prindă. Ah. I'm coming for you. Efectiv. No! Cam acesta a fost videoclipul. Ne vedem data